Salutare cu voi, Sedeni, și astăzi o să deschidem 6 pecuri de la Zodiac, pentru că am 1000 de puncte FU și mai un pic aici 2000 și deschidem. O să revin când o să le am pe toate 80. Ok, am revenit să deschidem aceste mirifice skill boosturi și puncte FU. Deschidem repede. Aha, hai că am șonet. A, gata. Haide, bă! Bă, mi-a picat skill boost-ul. Bine, bă! Bravo! Ali și David Silva. Ok, nu interesează pe nimeni chestia asta acum. 2000 de puncte. Registrăm, vedem că registrăm. Ok, 2000 de puncte. Sunt așa fericit, entuziasmat. Și începem primele 500 de puncte. Niște sunete de fundal, dar nu contează. Zodiac, fake. Ce credeți că-mi pică? Skill boosturi. 2500. E rău. Iar skill booster. De ce tot skill booster îmi pică? Hai, bă, îl vreau pe cutiniul ăla. Sau pe Mertens. Ce, nu mă plâng. Se vind bine. Shop. Hai, mă, hai, nu mai da skill booster, ok? G-round. Ce dracu să le... Așa, G-round. Dă, bă, că-i Franță Zoi. Haide, hai, mă, cutiniul ăla, haide, bă, că-l vreau. Adică nu-l vreau, dă-l, vreau să pici ce o fi. 4 milioane pe market. Și tu să nu-l vrei? Eu l-am văzut pe 10. Da, ok, hai că n-am nerv. Bă, n-am nerv. Sunt aici cu un prieten care joacă Fortnite, FIFA, tot în mobile. FIFA mobile. FIFA tot mobile. Nu puteam. Dacă îmi pică ăla din 90 minute. Da, ai vrea sau ți-ai dori? Ia, hai. Dacă ai 5 de-astea, ia. Bun. Noi prim. Ok, nu mi-a picat niciun jucător de acolo. Slăbuți, foarte slăbuți. De 6 pecuri. Stai, mă, că n-am deschis 6 pecuri, încă mai am rog. 5. 5 ți-a dat? Și acum live o să ia 10, 80 sau 90. 79, ăla de 79. Da, 79. Bă, dar tot n-am net. Hai că dau și la asta de 100. Bă, de ce n-am net? Nu, la asta nu o să pice. O să zic eu să nu spice. E, nu. Nu, pe că nu ce ai. Nici mie nu mi-a picat, nici ție nu spică. Hai că filmăm. Intrăm aici la eventuri. Nici n-am intrat acolo, nu știu, pentru că n-am net acolo. Donavier. Așa. Înainte de a continua, să nu uitați de subscribe și butonul de like. Hai. 1000 de puncte. 1000 de puncte. Măcar dăm și pe Firecrack-ul ăla. Firecrack 2? Hai. Eu am luat elicul de la Firecrack 3. Hai, te rog, ceva bun. Bine, mă, Mertens! Bravo! Mă, vezi, da. Foarte bun. Facem aici și un screen. Și mulțumesc mie apoi, nu? Nice. M-am mâncat 500 de puncte. Dacă pică cu tine eu, trântesc telefonul, îl arunc peste gara aici la vecinul. Cine mai? Mirinda ăla. Miranda. Ok, hai să începem. Nu îmi picăm. Pică. 200 de Firecoins. Bă, spune alea. Intri la shop. Nu contează, mi-a picat Mertens. Fii atent, intri acolo la shop și... Știu. Ok, stai să vedem aici la echipa mea 2. Crește overeu cu 91. Mamă, cum arată Mertensul ăsta aici.
Cum arată Mertensul acesta aici. Ăsta e când trebuie 3 Zodiac player de ăștia ca să, în echipă, ca să pot să fac și eu un quest. Ok. Am 1, 2, mai trebuie încă 1, nu? Swamp. Și nu mai am unul. Ah, Zodiac. Nu mai am unul. E vândut, sunt mort. Am 2. Am 2. De ce am 2? Nu știu ce am 2. E pe aia care i-ai luat acum. Păi da pe ăla pe Mertens. Pe la Giru. Pe ăla am pus. Unde e Giru? Ok. Asta de 86. Aici frumos. Da. L-am vândut pe ăla. Ce chemistry, bă, ce chemistry faci cu ăsta, ești nebun? Strongling. Cu Odriozola. Mam. Doi spanioli. Din- Unul de la Real, unul de la Villarreal. Ce știe Andreuțu. Băiețu. Unde ești, bă, Girule? Giru. Hai că deschizi și o de alea. Unde-i, bă? De ce ai făcut și tu? Am făcut. Giru, bă, dar nu-l găsesc pe Giru, bă. Să moară să E fac. atacant. Schimbă-l pe Azar. Ok. Ok. Deci o să-l punem în locul lui Ali pe acest trigheret. Așa, Figueros. așa. Cum asta? Copil.